Ce înseamnă Novembar pentru mine anul acesta, toamna aceasta, în 2020, înseamnă oportunitatea de a lucra într-o echipă mixtă, formată din profesioniști, din specialiști, arhitectură, pe inginerie, PR și nu numai. Mai înseamnă experiență, schimb de bune practici, înseamnă schimb de idei alături de acești oameni și acumularea unui background inovativ pentru omul Mihaela Roșu. Pentru Mihaela Roșu, ghid de turism, înseamnă și mai mult de atât, înseamnă vizibilitate, înseamnă expunere pentru ochi de soi Brăila, de mersul meu turistic și înseamnă o implicare în viața cetății, o contribuție la acest proiect Cluba Ienicerilor, care cu siguranță va fi un proiect de impact, un proiect de anvergură în plan local, dar mai ales în plan larg. Mulțumesc, Novembar!